Salut, sunt Luca Dezmir și astăzi voi încerca să fac un drive test la un CD cu povești pentru copii, dar un tip mai special de povești sunt povești despre bani, cu și despre bani. Este un CD foarte interesant care este realizat de un autor și coautor. Autorul se numește Cristian Budău Boloban și este antreprenor, iar coautorul și coordonatorul acestui proiect este Eusebiu Burcaș. Acesta este site-ul lui, eusebiu.ro. Aici în dreapta îl vedeți pe Eusebiu. El este antreprenor, investitor și trainer și coautor la acest CD de povești financiare pentru copii. Pe site-ul lui puteți găsi tot felul de informații și articole pe teme de finanțe personale și investiții, după cum se vede. Eusebiu mai are un site care se numește Copil Prosper și cum se vede aici este susținut de Burcaș Managementul Banilor, care este brandul sub care Eusebiu își face seminariile și trainingurile. Și în cadrul acestui proiect Copil Prosper s-a născut ideea unui CD cu povești financiare pentru copii. Cam așa, cum vedeți aici în partea stângă a ecranului, cam așa arată CD-ul. Este un CD audio. Într-un fel este un CD audio, de fapt este un CD multimedia, o să vedeți, pentru că o să încerc să-l instalez pe laptop și să vedem cât de ușor sau cât de greu se întâmplă instalarea asta. Deci aici este carcasa și fotografie cu carcasa și CD-ul respectiv. Și hai să trecem la treabă, să nu mai stăm, și o să deschid acum drive-ul de CD și DVD, o să introduc CD-ul și o să vedem în ce măsură se poate instala. Ok? În mod normal, pe CD-ul respectiv cu povești spune că trebuie să pornească automat dacă ai Windows, sau dacă nu, trebuie să lansezi programul din Setup Exe de pe CD. Și uite, aici spune, într-adevăr, Run Setup Exe, Install or Run Program, și dăm aici pe Setup Exe. Da? Și aici o să înceapă o întreagă nebunie, pentru că dacă te uiți în interior la CD, îți dă un serial. Da? Trebuie să-i dăm voie aici să execute programul. Sunt unele versiuni de Windows care au problema asta setată, să-ți amintească. Opa, uite, s-a deschis. Și aici spune așa: alegeți locația în care doriți să fie instalat programul. Văd că creează un shortcut la aplicația de start pe desktop. Pe desktop nu ne trebuie. Și îi dăm continuă, da? Mai departe. Așteptăm cu interes să se miște. Aici este un PT Guard care bănesc că este pur și simplu un program de instalare și în același timp nu te lasă să vizionezi decât dacă ai numărul serial al licenței. Deci dacă deschizi în interior cutia CD-ului, vei găsi un număr serial și acolo scrie: este important să păstrați acest număr serial, pierderea lui duce la pierderea dreptului de utilizare a produsului în baza licenței achiziționale. Până se instalează, eu vă mai citesc de aici din interior și zice așa: după pornirea informației instrucțiune de pe ecran, este necesară activarea aplicației prin internet sau prin SMS. Eu sunt deja conectat la internet, sper să se poată face activarea aplicației. Zice așa: pentru instalare trebuie să aveți dreptul de administrare pe calculator pe care faceți instalarea programului. După instalarea și activarea programului, aceste operații nu mai sunt necesare decât în cazul dezinstalării ori ștergerii accidentale a programului sau în cazul reinstalării Windows. Și sunt aici un număr de telefon, niște date de contact, un număr de telefon și un e-mail. Bun. În continuare, în acest soldățel se plimbă pe aici și mă cam înțelește, dar asta este situația. Cele se copiază și probabil după aceea vom asista
la instalarea propusă și putem să... Ok, și ne spune că s-a instalat și aici ne zice licența de utilizare. De obicei trebuie să dai accept, n-ai ce să faci, o să scriem și numărul serial. Deci, după ce am scris numărul serial, ne spune aici activarea este în curs, vă rugăm să așteptați. Da. Și uite aici îi dăm start. Perfect. Și ne povestește aici povești și basme cu și despre bani pentru copii, educație financiară pentru cei mici. Avem aici o ușă, bănuiesc că acesta este exit-ul, este un despre care ne povestește exact despre acest CD. Să vedem dacă pot să ies de aici. Da, i-am dat escape și am ieșit. Și am să aleg o poveste. Recâștigarea bogăției în binecuvântatul regat al Transilvaniei. Îi dăm un auto. Hai să dăm un start, că bănesc că dacă îi dai un autoplay, el... Așa. Bun, i-am dat un start și... Așa, avem aici să vedem. I-am dat un click. Și ce s-a întâmplat? Avem și un pix aici, n-am idee la ce folosește și o gumă. Hai să vedem așa. Aha! Deci trebuie să iei cu mouse-ul pur și simplu să deschizi cartea, da? Și îmi povestește aici. Nu știu dacă se aude, dar îmi citește acum titlul poveștii. Și tot așa, apăs click și trag cu mouse-ul pagina. Puțin așa ar trebui să se întâmple. Ups. Aha. Cam dificil, dar asta e. Așa, și avem aici în dreapta textul, în stânga avem o fotografie și în background, nu știu dacă se aude, ni se povestește textul, adică practic se citește textul. Și poți să dai mai departe paginile. Ok, și dacă dau la meniu aici, mă aduce din nou la... mă aduce la începutul poveștii și când dau ieșire, mă aduce la celelalte povești. Deci e destul de simplu, destul de ușor de folosit, n-am avut niciun fel de probleme la instalare, ceea ce este foarte ok. Nu are rost să intru în povești, vă las vouă plăcerea să achiziționați CD-ul și să îl studiați prima dată voi și după aceea împreună cu copiii voștri. Părerea mea este că acest CD, care este absolut o noutate și o primă încercare pe piața românească de a aduce povești financiare pentru copii, deci este o realizare absolut deosebită, zic eu, și ca atare vă recomand să-l cumpărați și să faceți educație financiară copiilor voștri de la început, pentru că în perioada aceea de preșcolar, când sunt foarte atenți și sensibili la povești, ei acumulează extrem de rapid aceste informații care în mod sigur o să îi ajute pentru viață. Și de aici se iese din program și cu aceasta eu vă mulțumesc pentru vizionarea acestui tutorial. Sper că v-a plăcut, sper că vă place și ideea acestui CD și vă recomand să îl cumpărați și să vă ajutați copiii să ducă o viață prosperă, în primul rând educându-i despre bani.